Caz de astăzi a fost un caz, după cum spuneam, un caz standard, tipic de endometrioză pelvină profundă, în care simptomatologia de asemenea a fost una oarecum tipică pentru cazurile cu care suntem noi obișnuiți, cu dureri mari, cronicizate, având în vedere că are 38 de ani, durerea era aproape permanentă. Tulburări de tranzit, deja durerile iradiau către membrul pelvin pe partea dreaptă, cu o extensie parametrială mai mult pe partea dreaptă, la fel tulburări urinare, însă simptomul principal era durerea cronică, oarecum insuportabilă. A fost un caz operat pro bono împreună cu MedLife și clinica noastră parteneră de radiologie. Pacienta a mai suferit de 2 intervenții chirurgicale pentru aceeași patologie, însă s-a intervenit mai ales pe partea de endometrioză ovariană. Este o boală complexă și ca patogenie, pentru că încă nu se știe 100% exact tot mecanismul prin care apare, însă un mecanism important este cel genetic și de aici devine și oarecum hormonodependența a bolii. E foarte frecventă, sunt vehiculate între 10-15%, îmi permit să spun că e mult mai frecventă, numai că, într-adevăr, sunt și multe forme asimptomatice. De multe ori, când sunt asimptomatice, singura problemă pe care o au pacientele e infertilitatea. Ca principal simptom, ca să mergem către latura asta, este durerea pelvii abdominală, de cele mai multe ori. Primul și câteodată chiar singurul simptom este dismenorrea, adică durerea din timpul menstruației. Ulterior apar durerile din timpul contactului sexual. Pe măsură ce trece timpul, durerea se cronicizează, iar durerea este continuă. Și, bineînțeles, se accentuează în anumite perioade, fie ale ciclului menstrual, fie ale vieții pacientei. De aceea, boala asta e foarte greu de tolerat. Acum se schimbă și mentalitatea asta. De obicei vine de la mamă, la fiică, dom'le, e normal să te doare la menstruație. Nu e normal să te doare la menstruație. Asta e important de știu, că nu e normal. De asta și spun că procentul e mult mai mare de 10-15%. Dacă întrebi 100 de femei, cu siguranță peste 30 spun că le doare, că au dureri la menstruație. În acest moment, cred că diagnosticul, examenul clinic și anamneza au un rol hotărător în suspiciunea asta, în primul rând. Pentru endometrioza profundă, examenul clinic e foarte important și de cele mai multe ori putem diagnostica endometrioza profundă prin examen clinic. La fel, examenul ecografic pelvin, făcut de cineva, executat de cineva care se familiariza cu boala, este extrem de important și la o vizită ginecologică, la un consult ginecologic, chiar ne putem da seama și cam cât de extinsă este boala. Însă, examinarea de bază pe care noi o folosim în cadrul centrului pentru diagnosticul de extensie al bolii este examenul RMN. La fel și aici trebuie să fii magistru, trebuie să aibă experiență cu boala, pentru că sunt leziuni discrete și câteodată un radiolog uzual, care nu e familiarizat cu leziunea asta de endometrioză, le poate scăpa. Singurul tratament la ora actuală care ajută pacienta și oarecum putem să-i spunem curativ, e mult spus curativ, pentru că boala asta nu se vindecă. E o boală genetică și până nu o să avem un tratament genetic, nu putem să spunem că am vindecat boala. Însă, ca și curativ, noi ne referim la excizia radicală a leziunilor. Practic, noi nu tratăm boala, noi tratăm efectele bolii asupra organismului. Chirurgia excizională, cea pe care o practicăm noi în cadrul centrului nostru, reprezintă practic rezecția acestor formațiuni tumorale, pentru că până la urmă sunt niște formațiuni tumorale, care pe măsură ce trece timpul se dezvoltă, când se extinde, poate afecta și organe extragenitale, adică nu mai e limitată la uter, de cel mai multe ori leziunile de endometrioză profundă pornesc din peretele posterior uterin și pe măsură ce trece timpul se extind către posterior, către juncțiunea rectosigmoidiană, adică colon, intestin, ca să fiu mai general, către lateral și atunci extensia asta parametrială, țesutul din jurul uterului, se poate extinde către uretere, ureterele fiind niște conducte care preiau urina de la nivel renal către vezica urinară. Atunci când sunt comprimate, poate apărea chiar insuficiență renală și am avut paciente care au ajuns la noi după ani de căutări în care, din păcate, rinichiul, din cauza compresiei continue, lente, nu mai funcționa. Degeaba am rezolvat problema, rinichiul era complet distrus. Deci de asta putem spune că e o boală destul de periculoasă, destul de agresivă și poate fi agresivă și prin prisma faptului că se poate transforma malign.
adică să se transforme dintr-o boală benignă, inflamatorie cronică, într-o boală malignă. De cele mai multe ori, dacă e o operație foarte complexă pentru endometrioză cu rezecții multiple de organ, vezică urinară, intestin, anastomoze diverse, ureterale, intestin subțire, câteodată endometrioză diafragmatică, mai pot sta între 4 și 5 zile. N-am avut incidente și sperăm în 2 zile ca pacienta să fie și externată. Cu siguranță, calitatea vieții pacientei în urma intervenției chirurgicale, cum se întâmplă de cele mai multe ori, va fi îmbunătățită prin prisma exciziei leziunilor și scăderii inflamației din toată regiunea pelvică.